Bună ziua, salutare! Bine ați venit la al 3-lea episod din podcastul Ce se vede în filme. Suntem astăzi alături de un cineast foarte drag mie și îndrăznesc să zic întregii echipe Matca și cu siguranță unul dintre cei pe care i-am avut în gând atunci când am conceput acest spațiu de discuție, anume Corneliu Porumboiu. Îți mulțumesc tare mult că ni te-ai alăturat. Mulțumesc pentru invitație. Ne-am gândit să vorbim cu tine pentru că am simțit, cred, nevoia de a mai avea niște vești de la tine, pentru că au trecut, cred, niște ani în care ne-ai lăsat cel puțin, vorbesc de cinefile aici, cel puțin ca filme pe care le-ai făcut. Se întâmpla ultimul în 2019 la Gomera, deci era cumva în lumea de ieri, înainte de pandemie și tot ce s-a mai întâmplat de atunci. Și profit cumva de ocazie ca să amintesc că în aprilie ești invitatul special al festivalului Vision du Réel din Elveția, care îți consacră o importantă retrospectivă în care vor fi prezente toate lungmetrajele tale. Deci aș începe cu o întrebare foarte vastă, dacă vrei, și care te poate duce oriunde. În ce stadiu mai ești? Cum mai ești? Cum te prinde primăvara asta lui 2025? Mă prind în perioada de casting. Am un proiect în Franța, un proiect francez și da, suntem în perioadă, așteptăm niște vești de la niște actori. Sper să le am cât mai curând și să fie și pozitive și cumva să ne apucăm de producții. O să mă leg poate ulterior de retrospectiva de la Vision du Réel, care mi se pare că pune o lumină interesantă asupra operei tale, pentru că, cum spuneam, e un festival de documentar. Tu ai activat în principal, dacă e să o luăm așa cu o demarcație bătrânească, în ficțiune, dar ai făcut și documentare. Dar până atunci eram curios de pauza asta sau de hiatusul ăsta din care pare că vrei să ieși, să revii înspre producția de film și nu numai, pentru că dacă ești dispus poate să ne dai câteva detalii, ești activ și pe Instagram, testezi mai multe forme acum de mai serioase sau mai minore, dar în orice caz tricolezi din nou, mi se pare. Da, am avut o perioadă mai lungă cred că e prima oară când stau așa de mult între proiecte. Da, asta e și ideea, adică nu te întrebam în căutare de cancanuri, ci te întrebam Nu. tocmai pentru că se pare că ritmul tău era foarte consolidat până atunci și dintr-o dată apare blank-ul ăsta. Da, știi cum e, se mai întâmplă lucruri în viață și da, e o perioadă lungă, nici eu n-aș fi vrut să fie atât de lungă. Dar acum sper să am proiectul ăsta care scenariul e gata. Un proiect francez. Un proiect francez. Mai am 2 proiecte care sunt în stadiu incipient de treatment, deci cred că ușor revin la un ritm. Și nu vreau să amestecăm foarte tare lucrurile, dar eram curios dacă pauza asta s-a datorat și poate unui sentiment că lumea asta a cinemaului s-a reconfigurat foarte tare, dacă a jucat un rol în chestia asta? Nu. Sau dacă ai simțit tu că ai dat roată unei idei de cinema, pentru că mi se pare că între filmele tale, și poate o să discutăm despre asta, există foarte multe conexiuni mai subterane, mai intime, mai explicite și într-un fel poate la Gomera este reversul, fața cealaltă a unor filme de la începuturile carierei tale cumva și m-am gândit dacă... Când faci un film, mai mult, când faci un film nu prea te gândești la ce ai făcut înainte sau cum sunt niște interese, să zic, făcând. Eu cred că tot timpul am lucrat în gen, cumva. Da. Și mi-a plăcut asta și n-am nici ceva programatic. De exemplu, am subiecte între proiectele pe care le-am filmat, sunt și multe scenarii pe care nu le-am făcut niciodată. Da. Deci nu știi niciodată că te apuci de un lucru. Da. Chiar îmi spunea un prieten scenarist francez că abia după o primă versiune de scenariu, un prim draft, abia după aia îți dai seama
cam Încotro- filmul ăla sau Da. cam ce te interesează de fapt. Și sunt multe proiecte de disertare, s-au adunat, e normal, adică pe de altă parte e și normal să arunci lucruri sau, mă rog, să nu faci lucruri pe care le-ai început. Da. Pe de altă parte, ce am resimțit așa cumva personal, că într-adevăr nu mai aveam răbdare să scriu, nici răbdare, nici timp, nici poate energie să scriu singur. Mhm. Toate filmele le-am scris singur, am petrecut ani de zile în birou și cumva încerc să mă ocup mai mult de miza în scenă sau să am proiecte care în diferite stadii acum și să ajung mai repede la filmare. Asta înseamnă să lucrez cu scenariști, asta înseamnă Da. și să fii înconjurat de producători care să fie cumva într-o viziune, hai să zic, mai occidentală, adică să participe la proiect, să discuți dintr-o fază mai incipientă de o posibilă, o posibilă piață a proiectului și așa mai departe. Pentru că ai simțit că stadiul ăsta al scrierii scenariului te distrăgea de la... Nu, îmi petreceam foarte mult timp. Da. Am foarte mult timp și nu mai, știi, la un moment Era dat, ca acolo nu mai vrei să schimbi ceva. Da. Ca în orice, ca în orice meserie, cred că atunci când te obișnuiești cu o rutină, la un moment dat vrei să o schimbi. În cineva lucruri, adică sau cum îl văd eu, sunt foarte multe lucruri practice și de la film la film poate vrei vrei să-ți petreci mai mult timp în altă zonă, că nu atât în aia de scriitură, cât poate în pregătire sau de a lucra la mai multe proiecte în același timp. Și poate că din dorința asta de a schimba ceva a apărut și un film ca La Gomera, mă gândesc. Andrei Gorzo, de pildă, spunea că e un film în care practic ai băgat cam tot ce îți refuzase sau ți-ai autorizat să incluzi tot ce lipsea din filmele precedente, de la muzică, la ritm alert, la joaca explicită cu genul, nu la deconstrucția lui cu care ai început. Da, cred că nu știu. Știi, la mine e o chestie foarte simplă. Am fost fascinat de limbajul dat. Chiar început să scriu o primă variantă de scenariu, am scris-o după Polițist Adjectiv. Am renunțat, am reluat cumva subiectul ăsta al fluieratului după Metabolism. Iar am scris acolo un draft sau un început de draft. Am renunțat și la ăla, adică m-am făcut între timp, după aia am făcut Comoara. Și subiecte care cumva revin, nu e chestii programatică, cum spuneam mai devreme. Plutesc așa. Da, sunt lucruri de care, ca o lucrare, nu? Până la urmă, ca o sculptură, poate, nu? E un șantier. E un șantier, da. Și văd recurența a doi termeni în limbajul tău, unul e subiectul și celălalt e miza în scenă. Și eram curios cum se împlătesc la tine lucrurile astea, dacă unul are o precedență față de celălalt sau... Undeva între, glisesc tot timpul între, adică când am făcut Gomera m-am gândit la noir, știi, și e așa un du-te vino cumva, adică scrii un scenariu, vrei să scrii într-o anumită direcție, Da. te interesează un gen, îl explorezi pe ăla și după asta când mi se întâmplă asta, am scris o variantă de scenariu sau două, pentru că noi ținem foarte mult de finanțări, nu? Da. Și mai ales în Europa e sistemul ăsta cu foarte multe Coproducții sau... coproducții, ghișei, ca să zic așa, multe aplicații și e un timp destul de lung între astea, mai ales făcând un film în România și sunt niște timpe acolo. Da. Adică înainte de toate trebuie să ai CNC-ul românesc, după aia te duci, faci aplicații în străinătate și durează, asta înseamnă ceva timp și atunci când încep de fapt să mă gândesc, am idei de miză în scenă sau de gen dar când încep să scriu sau când încep să fac decupajul, mă reîntorc și uneori schimb lucruri în scenariu, deci tot timpul încerc să le e un du-te vino între cele două. Și vorbești de procesul ăsta
construcției filmului, care poate să fie laborios. Mă gândesc că La Gomera, sigur, la standarde locale are aerul unei superproducții cu locații multiple pe tot mapamondul și așa mai departe. Dar în același timp ai testat, cum ziceam, și ai revenit în repetate rânduri la vena asta minoră, să-i zicem, și nu zic minoră valoric, cât în orice caz ca un format mai mic, mai flexibil, mai suplu, care să-ți permită să testezi alte idei un pic în contrabandă, așa, la distanță de rigorile și presiunile acestui tip de producție greoi. Cum ar fi Fotbal Infinit. Da, Al Fotbal doilea Infinit, al doilea joc, sunt lucruri care le-am făcut, da, ca niște proiecte personale, le-am făcut între proiectele astea mari și mai mari cumva. Da. Până la urmă, Comora rămâne un film da, destul de într-o cheie, ca zic așa, clasică de producții românească. Știi cum e, adică am un subiect sau îmi place, mă interesează un lucru, de exemplu, la Fotbal Infinit a fost mai mult, mă gândeam să fac, nu, la al doilea joc, vreau să fac un soi de documentare pentru o posibilă ficțiune legată de fotbal. Și am zis, stai că materialul ăsta s-a așezat așa și chiar e ceva în sine a devenit ceva. Mă interesează fotbalul și mai ales ficțiunea în fotbal și mă tot întreb că nu există filme mari, știi, legate de fotbal. E un subiect care mă interesează și tot mă gândesc din când în când cam cum s-ar putea face. Cred că există filme care merg poate în marginea fenomenului, îl tratează social cumva, dar nu jocul în sine. Prin personaje, dar jocul nu, cred că îl tratează jocul în sine prea mult, de fapt. Prea mult. Ce obțin în al doilea joc chiar trebuie să-ți placă fotbalul, cred, ca să vezi. Nu, eu mă refer la filmele celelalte. La celelalte. Da. Da. La celelalte, da, nu. Nu, dimpotrivă, mi se pare că filmele tale într-adevăr sunt taxate pe joc, dar sunt taxate pe joc, mi se pare, și în ceea ce ar putea ele avea în comun sau ca analogie cu cinemaul, de fapt. Da, asta era cumva o temă care evidentă, mai ales în al doilea joc. Da. Pentru că acolo era cum vezi fotbalul, cum e filmat. Cât intervii, cât... Ce înseamnă să filmezi un meci. Ce înseamnă să filmezi? Erau niște chestiuni ontologice, cu niște întrebări. Dar care veneau din material, știi cumva. Că le n-au venit, adică niciodată nu m-am gândit, mă interesa foarte mult jocul în sine. Și perioada aia și mai ales și chiar fotbaliștii erau foarte buni toți. Dar asta cred că e și una dintre puterile acestor filme, că nu ai placat o grilă din exterior, ai venit tu ca cineaș, te-ai interesat de undeva de deasupra, ci dimpotrivă, ai făcut-o cu pasiunea dinspre fotbal. E o pasiune foarte specifică acolo, care nu exclude evident alte plăceri estetice, să le zicem, dar e și un interes pentru jocul în sine. Da, pentru că am făcut fotbal, îmi place foarte mult și cred că nu știu, e singurul joc pe care chiar îmi place să-l practic. Și cred că era și asemănarea asta poate între fie arbitru în cazul tatălui tău, fie antrenor în felul în care își concepe tactica, să zicem, și un regizor în fața proiectului lui, de fapt. Da, ăsta au venit, adică știi cum, făcând, discutând, după aia mi-am dat seama, stai că până la urmă poate, Da. adică să nu pun semne egal, dar e ceva acolo care se aseamănă. Un dispozitiv. Un dispozitiv pe care tu îl girezi, nu? Da. Sau depinde cum poți să te raportezi la el. Că poți să te raportezi, cum spuneai și tu, de o factură demiurgică, ca zic așa. Da. Iar mi se pare că traiectoria ta a fost oarecum spiralată, în sensul că ai avut și, cum am zis, proiecte mai consolidate financiar, alte proiecte poate la limita experimentalului, cum e al doilea joc, dar ai avut momentul ăsta din care al doilea joc face parte și aș mai include poate Când se lasă seara peste București sau Metabolism, care unde ai urmărit o rarefiere poate a dispozitivului, a mizanscenei, o abstractizare, în orice caz, o apropiere de minimalism, mi se pare. Cred că asta am avut-o de la Polițist, la Metabolism. E un lucru acolo pentru
pentru mine e o comedie, știi? Da. Adică mi se întâmplă am revăzut la un moment dat la FAMU, cred că era. Și vedeam secvențe de film, eram singurul care râdea, știi? Da, sunt și lucruri, cred că la Metabolism, dacă mă întrebi acum, am repetat prea mult. Pentru că erau cadrele foarte lungi și cumva actorii cred că cumva s-au mecanizat. Fost niște lucruri de fabricație, efectiv, știi? Da. Dar da, nu pot să, ți-am zis, așa mi s-a părut, când am un subiect încerc să văd cum îl tratez și probabil gustul meu sau eu un gust spre minimalism sau a fost, nu știu, mai degrabă. Mă interesa metabolismul, o relație mai intimistă așa și după aia un polițist la fel eram interesat cumva de niște așteptări de parcursul personajului principal și am delatat timpii. Te referi la așteptarea în sens propriu, faptul Da, că exact. personajul mai mult așteaptă Exact. să se întâmple ceva. Dar erau acompaniate, cred, și cu o întoarcerea obiectivului spre sine, cumva, cel puțin în Metabolism, care vorbește despre un regizor. Deci era cum să zic, o înclinație autoreflexivă acolo. Spuneai, practic, meșteșugul sub reflector, într-un fel, nu? Sau... Până la un anumit nivel, pentru că acolo se ajunge într-o situație absurdă, de fapt. Da. În care scenariul avea bine și un scenariu la care cred că am avut cel mai multe variante. Cred că am scris, nu știu, între 10 și 12, nu mai știu exact câte. Prima variantă era foarte într-un comic mai spre a fost sau n-a fost. Și m-a interesat că până la urmă e vorba despre un regizor care are de ales între, nu, are un film, poate îi pierde puțin în filmul ăla și nu mai și o relație cu o actriță secundară care va pleca și asta m-a interesat, să dilată acel moment între ei. Da. Iar asta face ca relația în sine face ca să-și schimbi și el cumva metoda. Pentru că el practic, iar astea, știi cum e, când începi să lucrezi într-o anumită direcție, ok, poate există referințe la ceea ce faci tu, nu știu ce, dar tu îți urmărești, evident că există inconștient, nu? Dar încerci să-ți urmărești mecanismul sau, mă rog, actorul sau relația și din aia să construiești, adică să o duci spre ceva care devine la un moment dat altceva decât ești tu. O posibilitate, poate, da, să zic. Dar, da, și acolo cam asta era, adică e scena aia din baie pe care o repetă și până la urmă te întrebi, dar ce vrea el de fapt, știi? Care golește practic exact, de conținut într-un fel. Exact. Și atunci nu mai un absurd ăsta. Exact. L-am vrut comic, adică pentru mine e un film comic, dar cred că e poate prea epurat, nu știu. Cu siguranță comedia e unul dintre firele roșii, aș zice, ale filmografiei tale, dar înainte să discutăm despre asta, mă gândesc că în ficțiune, după Metabolism, a urmat Comoara. L-am revăzut recent, pentru mine a fost și ca un soi de revenirea ta treptată spre ficțiune, într-un fel, spre un soi de narațiune, dacă vrei, ceva mai clasică. Da. Ca și cum ai fi revenit dintr-un soi de deșert experimental, așa, și te-ai fi reîntors spre... E posibil. Chiar nu văd filmele, și când am făcut al doilea joc sau pentru mine sau Fotbal Infinit, filme pe care simți sau subiecte pe care te interesează sau personaje, construiești, filmezi și nu mă gândesc, ok, acum fac un film experiment. Deci n-ai avut o strategie, dar ai avut niște impulsuri totuși. Da, mă interesa și te interesează un subiect și încerci să-l faci în forma cea mai potrivită lui, nu? Până la urmă, al subiectului. Care, evident, e un demers rațional, dar cred că e și un demers irațional, știi?
că până la urmă tu ca făcător ai niște gusturi, ai niște repere, îți place un anumit tip de cinema în momentul ăla sau îți place mai mult decât alt tip de cinema, ai căutări într-o anumită zonă. Da, te și lași condus de o intuiție cumva. Evident. Nu. Într-un fel și Comoara e o comedie sau în orice caz testează niște ipoteze absurde aici. Mi se pare încă de la vânătoarea asta de a cufărului și până la însăși dorința de îmbogățire peste noapte, care e foarte ca o fantezie aproape și pe care filmul o întreține până la final. E finalul ăsta aproape feeric. Deci te-ai dus în zona asta absurd comică și la Comoara. Da, pentru mine e un film de aventuri. M-am gândit la western când am făcut-o, pentru că da, uite, pleacă de la un fapt real, am încercat să fac un documentar cu un prieten de-al meu, am fost acolo, am căutat Comoara și mă tot gândeam așa, în curtea aia, mi-a dat așa un sentiment de, băi, ok, e ca și cum eram într-un loc pe care încercam să-l recucerim cumva. Și am avut raportul ăsta la western cumva, un western ok, spațiu deschis, iar un fel de western răsturnat și un film de, un film de gen cumva, pe atunci când western, căutarea comorii, aventură. Da. Și nu e prima oară când menționez posibila referință a unui gen clasic hollywoodian ca ghid. Ai vorbit de filmul noir, de western și eram curios dacă în La Gomera ai simțit efectiv să dezvălui, să dai pe față acest inventar de referințe al tău sau care până atunci puteau să pară mascate, adaptate la context. Aici le-ai luat cu un pic tel-chel, așa. M-am gândit tot timpul la personaje, am zis, cum ar fi să am niște personaje cinefili? Mă gândesc și la întâlnirea de la Cinemateca, care e absurdă și ea, evident, proiectează de Searchers. Exact, am zis, punctul meu, am zis, ok, hai să fac un film e un film despre limbaj, în primul rând. Da. L-am construit cumva ca să, în mijlocul, e scena în care ăsta chiar învață și structura lui, de fapt, nu e una cronologică, ci una subiectivă, pe măsura în care personajul principal învață acest limbaj și care îl duce undeva. La final, nu în Singapore. Și structurându-l așa, am zis, ok, hai să merg mai departe cu referințele, dar referințele să nu fie doar ale mele, ci să vină cumva dintr-un soi de imaginar al personajelor și al personajelor. Și am zis, băi, de-aia cumva m-am gândit ca șeful mafios să fie un regizor, de fapt, știi, să nu fie chestii într-un clișeu ăla de un tip foarte violent și nu știu cum, și am zis, băi, hai să am punctul ăsta de vedere, cumva personajele în sine să fie cinefile și cum pot să mă joc cu asta, adică să nu fie doar, pentru mine nu erau doar citate în felul ăsta. Erau ca și scena aia, nu? Care să duci instinctiv la baie pentru că văzuse când intră Ișvan. Da. Te referi la referința la Psycho? Da, ca și cum ar fi văzut film, deci s-ar fi dus în loc să ducă în... Deci m-am jucat puțin cu asta. Da. Și referitor la accentele comice ale filmelor tale, e foarte clar că nu vechiul, nou cinema românesc la al cărui nucleu ai participat în anii 2000-2010, aveai sensibilitatea clar cea mai comică, cea mai interesată de absurdul ăsta românesc, poate sigur, poate nu erai singurul și Radu Jude a fructificat ulterior filonul ăsta, dar da, eram curios de unde vine nevoia asta de a aduce filmele într-o zonă de comedie. Iar ceva, cred că îmi place foarte mult Buster Keaton și cred că toate personajele principale au cam acela, adică au ceva, dacă vrei, Don Quixote-esc, au un încearcă sau să aruncă într-o aventură care pare imposibilă. Da. Și
asta încerc eu să mă uit în urmă, știi, cumva, dar e chestie de gust, na. Și tot timpul cred că încă de la și călătorii la oraș avea Da. asta și pe aripile vinului. Da. Uh, Scurtmetrajele. da. Personaje care au un soi de obiectiv care pare absurd și în jurul lor lumea cade, lumea se reconstruiește, dar ei se duc. Și eram curios cât ai fost, dacă ai fost influențat, dacă ai fost receptiv la tot climatul ăsta teoretic sau la colegii de generație care au etichetat toate filmele astea, știi, sau că s-au văzut filmele etichetate sub apelativul ăsta de nou cinema românesc, cât de influențat ai fost de ideea că aparții unei școli, să zicem, unui nou val românesc, așa. Evident că am făcut, pentru mine, eram student când a apărut Marfa și Banii. Da. Și vorbim de anii 2000, când nu avea 2001. Da, și mi-a plăcut foarte mult. Cred că toți, dacă mă întrebi așa, am plecat cumva din Reconstituirea, nu? Da. Filmele lui Daneliuc e o zonă, adică nu apără din nicăieri. Da. Fiecare cu căutările lui, fiecare în timp de fapt, filmele sunt foarte diferite, dincolo de un anumit tip de setup, nu? Românesc. Și fiind din interior sau uitându-mă ca făcător de filme, felul în care fiecare regizor tratează personajele, felul de lucru, sunt universuri diferite. Și astea s-au acumulat în timp, știi? Sau fiecare a avut traseul lui în timp, a săpat fiecare, de fapt, în el, nu? Sau și-a construit fiecare propria direcție. Evident că, pe de altă parte, era normal ca toate aceste filme care au apărut din România într-un anumit moment și au avut succes în străinătate să fie etichetate cumva, dar nu, pe de altă parte nu este ceva programatic, nu? Eu unul așa nu prea cred în etichete sau în generalizări. Fiecare autor în sine are niște referințe, lucrează într-o anumită industrie, ești format prin, adică și felul de a se fabrica un film schimbă felul de a face, lucruri care, chiar dacă nu ești conștient de ele, dar la început sau în prima fază, filmul înseamnă un anumit tip de industrie, în orice variantă. Și da, nu e foarte greu să te raportezi sau să încerci să faci un alt tip de de asta m-am lovit la Visul lui Liviu. Am încercat să fac un lucru mai complex cumva. Și am avut momente când finalul ăla care nu a ieșit efectiv, adică nu a ieșit cum am vrut eu. Finalul din Visul ăla, când era blocul în mare și nu știu ce, era o imagine pe care o avea și tehnic vorbind nu a ieșit cum nu am putut, sau mă rog, cu ce am avut. Și eram curios dacă, hai să zicem, internaționalizarea acestei producții, care în cazul tău s-a acompaniat și cu o selecție în competiție la Cannes, să zicem, mai multă vizibilitate, ți-a permis în același timp în care a adus noi presiuni sau noi rigori, ți-a permis să mergi într-o zonă pe care până atunci nu o puteai accesa pur și simplu din motive logistice, concrete, tangibile. Evident că e o deschidere mai mare, atâta vreme cât filmele funcționează dincolo de Cannes sau Cannes, selecția la Cannes poate fi foarte importantă sau în distribuția filmelor. Da. Și dacă filmele sunt distribuite și văzute în străinătate, asta înseamnă că poți să existi pe o anumită piață, nu? În măsura în care filmele funcționează foarte bine, asta înseamnă că pentru proiecte viitoare, anumiți parteneri vor considera ok, o să investim niște bani și cu tipul ăsta care a făcut filmele XYZ cu intrările ABC, ne putem să investim o anumită sumă sau
ca să pentru un proiect, da, pentru un proiect, pentru că știm că are o anumită continuitate și face un cinema într-un anumit gen. Eram curios și pentru că a fost cu adevărat neașteptat filmul La Gomera, poate pentru cei care erau deja obișnuiți cu parcursul tău și pentru că te vedeam ca pe un cineast foarte arondat acestui topos românesc, valah chiar de aici și eram curios care au fost de fapt provocările în a te extinde așa pe mapamond în raport cu ce ai făcut până atunci. Da, cred că am avut e clar că intenția a fost să fac un film cu un public mai larg, Da, adică am avut, nu neapărat intenția, dar așa am simțit atunci, că mă interesa să fac un film cu care să accesez un public mai larg. asta pentru că simțeai și că filmele dinainte puteau să frustreze publicul sau de unde era? Nu, prin Polițist rămâne totuși un film e un film procedural, nu? Da, În care am conceptualizat așteptarea și am lucrat în zona asta. Comoara cred că avea o deschidere, dar nu știu, da. asta n-a avut deschiderea pe care am vrut-o. Polițist Adjectiv e un film totuși atât de, poate nu un succes de public în sensul, dar un film suficient de important încât să fie deschis, cum să zic, locul ăsta comun în mentalul colectiv cu filmele românești în care se mănâncă ciorbă. Da. A. Deci Dar a rămas folcloric, așa, da, știi? a ajuns un Da. Știi cum e? Când faci un film, de fapt, simți, întotdeauna simt că ceva nu a funcționat în filmul ăla. Mhm. Tot timpul nu pot zic că e un lucru pe care l-aș fi făcut mai bine sau e un lucru pe care îl descoper și mă interesează să-l explorez în următorul, că e de natură formală, că e de natură, cum să spun, de topos, pentru că la mine cumva grădina din Comoara rezonează cu finalul din Gomera. Da. Deci sunt lucruri care poate lucruri mici din care pornesc proiectele următoare. Ca și simți când ai făcut un film, poate ai epuizat o perioadă sau un anumit tip de demers pe care l-ai vrut. Metodă. Până la metodă ajungi, Da. da. Atunci când faci proiectul ăla, încerci să epuizezi o anumită direcție. Da. Normal că după asta vrei să încerci altceva. Da, uite, eram curios, mi-a venit acum când te auzeam cu ideea asta de a epuiza o direcție. Ți-a fost greu să reîncepi, să reinventezi după ce ai simțit că ai epuizat o direcție, poate cu Metabolism, de pildă, care mi se pare că e un film care merge la propriu în străfunduri. Adică cât de, să zicem, la Gomera, de pildă, cât de greu e să... Nu, a fost ca un joc, adică nu. La Gomera cred că am avut mai mult. Da, am fost mai mult îngrijorat de buget. Da. Că uneori există o autocenzură, așa, când începi să scrii o scenă, știi? Și ăla nu știu ce face, ăla nu știu, și pe aia te oprești așa, zici, stai puțin. Da. Există un tip de... Pentru că, cum spuneam mai devreme, lucrezi într-o anumită industrie, știi că ai anumite limite de buget. Că nu... Din experiența asta dobândești un reflex, într-un fel. Exact, exact. Și era o perioadă în care am vrut să mă joc mai mult, clar și formal. Mă mai interesează o chestie, dacă e să revenim la primul tău lungmetraj care a luat Camera d'Or la Cannes, A fost sau n-a fost, care pentru mine e poate cel mai important film de ficțiune despre Revoluție făcut la noi. El avansează deja o chestie care la tine va fi o constantă în opera ta, un interes pentru, ca să mă exprim pompos, intermedialitate, în sensul în care mereu introduci în cinemaul tău, faci ca cinemaul tău să găzduiască alte medii, alte forme, alte tipuri de imagini. Aici era televiziunea, de pildă, care se insera în imaginea cinematografică, să zicem. În altele e poate în Comoara chiar, care e un film altminteri, poate mai convențional ca formă, ai imagini ilustrații dintr-o carte de copii.
Al doilea joc care se apropie de ready-made-ul video, de arta experimentală. Eram curios, da, cum ți-ai construit tu această aplecare pentru impuritate, de fapt, care e acolo de la început. Păi, cred că contează la fiecare. La A fost sau nu a fost era subiectul de așa natură, sursa de inspirație era o emisiune TV, deci am lucrat cu am zis, mi s-a părut că e un film în 2 acte, trebuie să-l construiesc așa, am astea 3 personaje pe care le vezi în cotidian, nu? Și după aia toate 3 deci cumva în platou. Deci cumva subiectul m-a dus acolo. La Comoara era și un tip de miză-în-scenă. Și la Comoara mai ai graficele acelea de la Da, pentru că ele nu detectorul de metale. Exact, pentru că toată miza-în-scena era construită sau sunt niște momente în care lucrez cu plan contra plan, dar care le contează în narațiune, dar vreau să am un fel de miza-în-scenă sau în care personajele cumva erau pe un fundal, camera perpendiculară pe ax și dădeau cumva tonul, adică era un fel de, pentru mine era un soi de că toată ficțiunea personajului pleca, sau dorința lui de a pleca era de a plecat cumva din Robin Hood, nu? Deci pleca de la o materie ficțională deja. Da. Pentru că filmul nu se ținea cumva din punct de vedere, dintr-o cheie hiperrealistă, știi? Dar naivitatea personajului principal și până la urmă dorința lui de a fi sau de a arăta că e erou pentru fiul lui contau foarte mult în ceea ce urma el să facă, nu? Și deci era o dublă raportare, una estetică și una narrativă. Da. Și de-aia am lucrat așa, ca și emisiunea TV, care am căutat o emisiune TV care folosește roșu, negru și până și aia devine ficțională. Adică am încercat să țin am păstrat încadraturile mai largi și cât am putut ca să dea aspectul ăla de continuu din miza-în-scena filmului. Și cu greșeli, bâlbe și așa mai departe. Deci ai integrat cu adevărat dispozitivul televizual în forma ta cinematografică acolo. Da, pentru că devine o parte, asta era dorința mea de a integra aceste, sunt ca niște, îmi place să lucrez sunt un fel de inserturi de fapt. Da. Iar inserturile astea vin din altă medie, într-adevăr din alte medii, dar ele funcționează într-o narațiune pe care tu o propui cumva sau... Absolut. Dar mi se pare că și cumva interpelează așa privirea într-un fel de pildă la imaginile medicale din Metabolism sau mă întorc din nou la graficele din Comoara care sunt aproape incongruente cu curtea aceea, ai niște imagini tehnice foarte abstracte. E și ceva comic acolo, de fapt. Păi da, e comic și e o juxtapunere. Da. Cum e, până la urmă te poți gândi la un, așa, grosomodă, nu? Te gândești la un film ca un tablou înrămat cu rame sau te gândești la un film, la un soi de obiect în care intervin și anumite elemente, nu? Din exterioare, dar care sunt cumva într-un inconștient, da, care aparțin unui inconștient colectiv. Da, da. Și care intră în dialog sau în tensiune. Exact. Și care creează un contrast. Și eram curios că să mă întorc. Dar joc asta chiar nu mă... Da, uite acum, dacă îmi spui, există... Da, nici eu nu mi-am dat seama că sunt atât de multe... Sau că folosesc atât de mult asta. E un interes. Apropo și de Instagram, că mă joc... Da, asta vreau să zic. Pentru esteticile astea... Pe Instagram mai fac... calate, știi? Dacă pentru mine, pe Instagram mai fac niște chestii care aș vrea să le utilizez. Un fel de schițe când fac videouri. Pentru niște lucruri la care mă gândesc pentru viitor. Dar simți posibilitatea asta de a integra un material din ăsta care vine din altă parte decât cinemaul. Deci e altceva decât imaginea cinematografică. Simți că e poate mai ușor acum că ne-am obișnuit cu tipurile astea de imagini tot mai mult de pe social media, etc., decât era acum 20 de ani, să zicem, sau ai fi dispus să o faci mai
Pentru că tot Depinde apar... de narațiune, știi? Mhm. Depinde, adică niciodată nu am, chiar dacă am căutări formale, da, cum spui și tu, dar astea trebuie să vină din narațiune și din... eu Deci tot nu ca timpul un le-am- joc gratuit. Nu, separat. tot timpul le-am considerat, ți-am zis, și era și un fel, la Comora, de exemplu, era și un fel, poate, de onestitate cu spectatorul, știi? Pentru spectator. Da, da. Adică asta e tipul de mizансcenă, de aici pleacă personajul, iar imaginile alea în sine deveneau partea narațiunii. Dar ai dreptate că adică am resimțit ideea asta când am văzut filmul, pentru că mai ai un cadru foarte frontal, de pildă în care arăți comoara pusă acolo de personajul jucat de Toma Cozin pentru a-și impresiona băiețelul și care sunt niște mărgele, niște misterii. Și ăla e tot un fel de ecran, de fapt. E un ecran făcut din bijuterii, știi? Așa cum era aceeași platitudine, aceeași planitate pe care o avea și imaginea asta abstractă făcută de detector. Da, pentru că a fost o problemă cu gestul în sine, ca să fie justificat, nu? Justificabil. Nu știu dacă au fost unii care au zis, băi, nu înțeleg de ce a făcut asta. Da. Dar el, asta e o problemă mea, probabil, dar foarte mulți au zis, ok, n-am avut o problemă cu gestul în sine. Pentru că el pleca, de fapt, din prima secvență, din începutul filmului, nu? Ok, suntem într-un soi de poveste. Da. Și stabilești și raportul cu spectatorul. Adică, da, nu încep cu, să zic, o chestie pe stradă, realism, camera în mână, în care sunt într-o poveste. De fapt, Stabilești convenția, de fapt. exact. E un truc relativ simplu, dar care devine ca un soi de matrice. Povestea e matricea în care o să evoluăm. Exact. Chit că restul evenimentelor pot să fie citite foarte bine și într-o cheie realistă. Evident. Dar ai pus un cadru acolo, practic. Și mai ales pentru mine, în primul rând, funcționa, adică era ceva care ținea de personajul principal. Și de raportul lui cu fiul lui. Și de ideea de eroism, așa, nu? Și de eroism și transmisie, da. transmisie, pentru că asta era și Comoara la rândul Da. ei, nu? Adică cineva care, prin faptul că își căuta Comoara, dar de fapt era și o căutare nu a propriei identități, a ce s-a întâmplat înainte, ce s-a întâmplat cu familia lui, toate poveștile alea din jurul gropii, că de-aia am și încercat cumva să extind, să delat momentele astea ale căutării, știi? Cu pauze, cu discuții, cu fiecare cu opinia lui, la un moment dat, mă rog. Și așa cum zici că tot, cum să zic, cadrul ăsta e populat în jur, în Orșon, să zicem, în afara cadrului, cu povești, cu trecutul ăsta care e cumva prezent în casă și așteaptă să fie dezgropat la rândul lui, așa cum dezgrop comoara aia. Mi se pare că, într-un fel, poate și mai jucăuș ai procedat în A fost sau n-a fost, pentru că ai avut partipriul ăsta de a nu înfățișa nemediat, să zicem, evenimentul, deci de a nu ne imersa în revoluție, cum s-ar fi putut face, poate, ci de a ne livra o versiune mediată, trunchiată, supusă uitării, bâlbelor, carențelor despre revoluție. Păi asta era și frumusețea, cred, a subiectului în sine. Până acolo, când am văzut emisiunea aia, am încercat să urmăresc ceva foarte visceral, de fapt, pentru că de aceea am folosit operatorul devine personaj. Da. Pentru că atunci când am văzut emisiunea am fost curios, după aia m-am detașat, după aia am zis cum se poate vorbi așa despre revoluții și la un moment dat am și închis televizorul. Și am încercat să dau în emisiune, prin personajul și prin mișcarea camerelor sau faptul că la un moment dat rămân decadrate și nimeni nu se mai ocupă de ele, tipul ăla efectiv de discurs visceral pe care l-am cum a fost reacția mea în momentul în care am văzut emisiunea. Deci de aici am plecat. Și până la urmă, în timp, s-a diluat povestea asta cu Revoluția și mi-au rămas personajele. Că până la urmă am vrut să fac un film mai degrabă despre personajele astea trei, care erau cumva așa,
au rămas așa, le vedeam eu așa, aveam o imagine în cap, trei oameni care așteaptă un tren într-o gară pustie și plină ceață. Deci, până la urmă, cred că mobilul principal nu a fost neapărat atât emisiunea în sine, cât personajele astea pierdute cumva. Tot vorbim de Comoara, a fost sau n-a fost, o altă, poate, paralelă între filmele astea e faptul că ele cultivă totuși poate oblic, dar cel puțin în cazul Comorii, dar foarte explicit ar zice în cazul lui A fost sau n-a fost, un raport cu istoria, într-un fel, și poate avansează niște gânduri, niște piste despre posibilitatea sau imposibilitatea de a avea acces la trecut. Așa cum e foarte ironic, absurd în A fost sau n-a fost, pentru că Revoluția ajunge să fie complet bruiată ca eveniment, să se piardă, așa cum sunt și personajele lăsate de izbeliște de mizanscena respectivă a televizorului. Dar și în Comoara trecutul e o idee cețoasă până la urmă. Nu prea se știe ce s-a întâmplat la Islaz, casa respectivă, curtea au tot trecut dintr-o stare în alta, grădiniță, crâșmă și așa mai departe. Și eram curios cum vezi tu raportul ăsta. Evident că noi funcționăm sau ca cinema, chiar mă gândeam la asta, A fost sau n-a fost, am vrut să am o perspectivă de asta de la firul ierbii, adică mi-am zis, băi, în timp, ok, lucrurile se vor structura, istoricii vor decela totul, dar până la urmă eu fac cinema și aș vrea să portretizez niște oameni care în momentul ăla se întrebau asta, nu? Da. Și aici poate funcționa un anumit tip de cinema, nu? În intervalele astea, în perioade scurte în care poate lucrurile nu sunt definite. Dar cred că s-a și potrivit chiar pe termen lung, chiar privind acum că se fac 20 de ani în curând, în sensul în care rămâne totuși o nebuloasă despre evenimentul acela, deci cumva filmul tău e simptomatic, pune degetul pe un punct nevralgic. Întrebarea asta, ce s-a întâmplat? A fost? Nu a fost? Da, stai seama, într-adevăr, perioada devine foarte lungă, jena de lungă. Dar eu când am făcut atunci nu mă gândeam, băi, în 30 de ani o să mai întrebăm asta. Nu. Am zis, ok, operez în intervalul ăsta, până la urmă și începutul filmului, în începutul filmului am încercat să am o dimensiune de asta documentară puțin, cu orașul, că știam că lucrurile astea sau simțeam cumva că se vor schimba. Da. Iar oamenii ăia făceau parte dintr-un anumit tip de spațiu. Iar și acolo am optat pentru o mizanscenă tot așa mai perpendiculară pe ax, în care oamenii deveneau parte din parte poate chiar din decor, știi? Dar ce e interesant e că în 2006, când apare A fost sau n-a fost, apare și Hârtia va fi albastră, care e un film poate dintr-un anumit punct de vedere mult mai imersiv, regizat de Radu Muntean, dar cred că ambele ajung la concluzia că a fost multă harababură în zilele alea, pe când acum, în momentul în care ne îndepărtăm de eveniment, apar niște viziuni totalizante poate asupra evenimentului, ceea ce poate e bizar pentru că tu ai avut atunci party-priul ăsta de a rămâne în prezent și de a lucra cu limitele prezentului, de fapt, și cu limitele acestui acces. Da, ți-am mai zis, mi-au plăcut foarte mult personajele alea și mi-am zis cumva mi-erau foarte dragi, știi? Adică dincolo de toată în timp s-au așezat, știi? S-au așezat, ți-am zis, dacă aș fi făcut un film imediat, probabil era o comedie mult mai neagră. Cred că e și ideea asta de malaxor al istoriei care prinde niște personaje de genul celor pe care le-ai filmat, construit tu acolo. Niște personaje dintr-un oraș mic care... Da, de la capătul, avea, știi, și până și începutul, nu? Era cumva așa, la o novelă rusească, știi? Undeva Într-o într-un oraș provincie foarte îndepărtată, Da. în gubernia nu știu Da, care. da. Se discută un mare... Exact, un eveniment și obsesia asta a centrului, nu? Centru, Absolut, da.
margine. De fapt, asta e surprins în titlul francez al filmului, mi se pare, și de fapt internațional, La Est de București. Da. Da. Și spune un pic despre aceste ecouri ale istoriei în Comoara care apar acolo și felul în care reverberează ele în prezent, cu aluziile la ce înseamnă a fi comunist, cu un slogan precum "Noi muncim, nu gândim". Ăla ce discutau ei acolo. Da. Uite, nici nu mai mi-aduc aminte exact. Păi da, mi s-au părut puncte de vedere diferite și erau oamenii ăia împreună, fiecare e diferit în felul lui și Adoptă filmul, mi se pare, și o viziune socială cumva cel puțin indirect, prin aluziile astea cumva. Adică vorbește despre un soi de, dacă nu prăpastie, în orice caz, un soi de tensiune, fricțiune între pături sociale. da, pentru că personajul principal venea totuși dintr-o familie sau Avea o situație socială mai... înainte și cumva brusc s-a schimbat până și originele lui erau unele diferite, că e mașina aia când pleacă spre spre Islas. Și poate de asta își permite să aibă și atitudinea asta un pic condescendentă, mă gândesc, Și la nu? un moment dat devine aproape violent. Și aproape violent. Pentru că în încercarea lui de a-și afla originele și dincolo de a căuta comoara și pentru că a fost, cred că tot timpul sentimentul ăsta, dacă ne gândim la Revoluții, nu? Adică am plecat și poate ar fi vrut să întoarcă la momentul în care ar fi avut, nu? Înainte de Privilegiile respective. Exact. Și asta năștea în el un anumit tip de resentiment, cred. Resentiment și în narațiune am simțit să am un personaj care îi se opune și are o viziune diferită. Acolo mai era o chestie, pentru că în mod normal, jucându-te cu asta, cred că toată lumea în momentul în care se aștepta și un fel de suspans, nu știu dacă l-am creat foarte bine, de fapt l-am epurat destul de mult, că atunci când găsești comoara, știi, prima reacție e să-l ucizi pe celălalt. Că asta era cineva să rămână. Și pe asta aici până la urmă între ăștia doi se leagă un soi de prietenie, așa, știi, o convenție de asta mai mult decât pentru că celălalt îi spune că nu vrea să audă fratele lui, că o să ceară și nu știu ce. Și până la urmă experiența aia e una de camaraderie ajunge. Și asta mi-a plăcut și am vrut să am asta. Și toată dimensiunea asta de o societate fragmentată, dar care până la urmă poate să ajungă la un consens. Și aici ai mai avut o intuiție către absurdul ăsta. Mă gândesc la detectorul de metale ca obiect care tot emite niște sunete, niște zgomote, mârâie pe acolo, punctează banda sonoră a filmului cu sunetele astea un pic extraterestre, așa. Da, el făcea parte din am plusat, da, într-adevăr, pentru că e o căutare de asta absurdă cu un alt tip de, de tehnică, de dispozitiv. Un aparat. Și după asta, chiar și în casting, când am făcut casting-ul, până la urmă a jucat chiar cel care făcea asta. Le-am cerut actorilor că lucrul ăsta, că aparatul ăla parcă e o parte din el. Și chiar am avut uneori în discuțiile cu actorii că e o prelungire a corpului. Și dădea un ritm chiar în secvență, de la un soi de linie, o ritmicitate care spre final devine amenințătoare pentru mine. Sunetele alea stridente la început și pe aia posibil la bătaie la final, știi? Pentru că ne apropiem de încheiere, te-aș întreba, din moment ce, cum ziceam, s-au făcut aproape 20 de ani de la Fusnau, a fost 10 ani de la Comoara, cum percepi schimbările acestui mediu cinematografic de atunci până acum? Îți dai seama, acum 20 de ani filmam pe peliculă, copiile în cinemauri erau proiectoare și filmele
erau văzute pe 35, nu? Pe copii pozitive 35, s-au schimbat enorm de multe lucruri. Dacă stau să mă gândesc. Și mă gândesc și așteptările de la un cineast s-au schimbat, crezi, din partea producției, din partea spectatorilor? Cum resimți lucrurile? Mă gândesc și la impactul platformelor care au redefinit un pic Eu jocul. sunt puțin mai aici, eu cred că este pe partea cealaltă cumva, adică cred că autorii până la urmă sau cineaștii fac Jocul nu neapărat jocul, dar ei produc conținut. Și până la urmă tot din zona asta vin și schimbările, așa văd eu. Poate sunt foarte, cum să spun eu, puțin egoist sau, dar cred că ok, sunt medii, s-au schimbat lucruri, dar cinemaul rămâne vital, rămâne foarte, cum să spun eu, creativ, să facă lucruri noi. Evident că digitalul a democratizat foarte mult producția, ceea ce e bine. Eram curios de cum vezi tu capacitatea cinemaului, dacă mai e la fel, de a încapsula cumva timpul său istoric. Da, cu siguranță. Cred că și asta cu streaming-ul poate e o modă, nu știu. Că știi, și la apariția televiziunii s-a spus ok, e moartea cinemaului și Mereu există lamentația asta. exact. Nu cred în asta, pentru că până și formatele de serii vin din cinema, până și formele de experiment vin de acolo, deși s-ar putea ca la un moment dat să există o saturație în zona de streaming și chiar să vezi acolo foarte multe experimente. Pentru că acolo formula, ca întotdeauna, eu cred că formula repetată, aceeași formulă, dă naștere unei saturații și acolo să pot improviza lucruri, știi? Adică, pentru că spectatorii, ok, o să vadă un film, două, dar nu vor funcționa la infinit dacă faci în aceeași schemă. Vor fi curioși de altceva. Ca și situația asta acum, cred că o să revină după în cinema sau în cinemauri, distribuția în cinemauri decât filme de supereroi francize care tot au revenit în ultimii poate 15 ani, nu? Cred că o să reînceapă distribuția mai consistentă a filmului, cumva altor tipuri de comedii romantice, musical-ul deja cred că în ultima vreme. Au reînceput, da. Da. Deci și acolo s-ar putea ca să mai scadă ponderea în zona asta de superproducție, de francize și supereroi, pentru că e normal, dacă te uiți și în anii 70, nu? În anii 80 s-au făcut, 70-80 s-a lucrat foarte mult în zona asta, a existat apoi o apariție a filmelor, horrorul funcționează bine, extraordinar de bine. Adică sunt cicluri. Eu mai degrabă văd cicluri. Ok, sau hai să zic o spirală, nu? Da. Dar nu. Până și faptul că Anora a câștigat atâtea Oscaruri e un semn. Un film care în mod normal, dacă te gândeai acum câțiva ani că poți să-l produci, ok, un autor foarte cunoscut, dar foarte cunoscut în zona independentă. Nu cred că mulți dădeau șanse la o distribuție masivă în săli și nu le-a avut până acum, dar e un semn foarte bun, zic eu. Mulțumesc tare mult, Corneliu Porumboiu. Abia aștept să vedem un nou film de-al tău pe ecrane și vă mulțumesc pe curând. Mulțumesc.